Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Sunt aici alături de Davi Mafiotul, dar Davi nu știu pe unde e. Omoară el ceva pe acolo. Salut! Da, mai salut, eu ziceam că omoară ceva pe acolo, el e cu salut. Păi eu sunt spre tine acum. Cred că salutul ăla... Îi salut pe aia pe care o am. Aha. Mergem să văd casa unui prieten. Și că băi, mi-am luat casă. Hai să mergem cu aia, să vedem și noi ce casă de mafio și-a luat. Ia, mă aștept să vin acolo. Da, La acolo, casă. vină încoa. Dacă auziți Hai. câinele ăla, am geamul deschis, vrăjeală. Handicapați, trece cior pe stradă. Nu-s rasist. Dar e pe chinez de baltă? Ce? E pe chinez de baltă? E bișon imperial? Ah. Ah. Deci nu mai e pichinez de baltă. E imperial, e da dracu. De ăla care mușcă? Da, mușcă numai când vede după geamul pe stradă. Dacă intri în curte, nu mai te mușcă. E și el periculos. O să mă Hai că duc ajung. să-i scot sunetele. Îl dau pe mut, îmi iau telecomanda la el. Cum ar fi să-mi iau telecomanda la el? Ar fi ceva. David, vrei un imperial? Un imperial? Da. Nu. Găseam noi un imperial. Hai că am ajuns. Păi Stai să mici. dau aici în repede. Uite, trecut și un gabor pe lângă mine. N-ai văzut nimic. Da unde ești? Bă, n-ai fi pe mine. Nu, te-am dat fain pe casă. Stai că dau acum. Pe care casă? Eu ziceam că vin la tine la casă să dau rent. Te dracu, eu spun să fut. Mai te și aștept. Hai că-mi dat acum. Vii după mine. Ești cu elegii? Da. Dacă vezi pot trecut și felte 0 acasă, da. Ăla e de vânzare. Ce-i la vânzare? Felte 0. Nu. Ce, bă, s-a lovit? Nică mi s-a băgut și ușa la... Mi s-a băguit ușa la elegii, cred. Da? Îți băgui ușa un pic elegiu. Mai vina Se ta. mai întâmplă. Mai vina ta e. Uite bă, al dracu. Mă faci de râs? Mai mult, da. Am așteptat pe David. Mai mult, da. Nu mai am așa. Pe ce te întreabă ăla? Da. Eu mai am Păi 100. zici să ți cai eu la casă, că ne întâlnim la casă și gata. Păi nu, că eu mai am 100 de metri până în casa lui. Nu sunt la PNS-ul ăla. Din sâful ăla principal. Bram, uite în care Phoenix-ul de la mine. Phoenix, mașină serioasă. Nu mai știu cum să scrie, cred că așa. Salută. Băi, tastatură proastă. Bun. Hai că prea e mult. E tu. Hai, 300 de metri și am ajuns. Da. Dar cine a câștigat eventul? Că n-am văzut. Cred că nimeni. Că nu a câștigat nimeni. Eu ce Nu zic? cred. Salut, Titu. Ce că salut, Titu. Nu. Serios. Ia, hai că am ajuns. Ei, mișto casa. De asta am și eu. Știi că t-am dat pe ea, 60k. Pleacă bă de aici. Da, așa mi-are în interior mai mișto. Pleacă bă de aici. Hai de să-ți o arăt. Pleacă bă de aici. Zgâri casa la copil. Asta are podeaua lăcioasă. Da, ăsta e da dracu. Mă văd în ea, da. Stai să găsesc ID-ul la casa mea, că nici nu mai știu. Iau așa pe... Uite și-a luat euros. L-am luat mai ieftin. Cât dracu l-ai luat? 470. Ce e aia? 500... Stai, 574, stai. Tu mă? Păi nu, că tu ai ID-ul ăla. Ia, hai tu la casa mea să-ți arăt pe mea.
Sper că e deschisă. Stai că trebuie să vină și asta cu mine. Că prinde Dar nu prea mă mă... drăcia aia. Opa, stai că m-a stâlcă. Hai mă? Băi, Mm. că prinde... Uite aici. 164 sau cea de gen. Cred că mi-a și un fel de 0. Îl mai ai? Păi da. Când dracu să-l bag? Păi da. Am intrat eu azi. Ia stai că intru direct pe contul secundar și mă ceai Diane, că așa dacă le uit. Așa nu le mai găsesc niciodată. Aolea, călcat ar trenul și Dumnezeu. Turum, turum. Ia, 402. 402. Da, la 60 ca luat. Bram, La licitație. bam, bam, bam. Cum ar fi să vină unul care s-a uitat pe filmare să zică că îți dă 70? Păi nu eu dau. Ha, Îți fac reclamă proastă. 60 de card, da, pe aia, să știți. 600, bă, nu 60. A, da, o știu, bă. Dar nu ideea cu exterior fain. Numai interior fain. Da, mă, știu casele astea după aici. Dar uite-te la interior să zici fain. Am avut și unul aici. Eu și pe care am avut-o? Uite-o. Bine, pe asta cere mai mult ca exterior Dracu, fain. dar aici tu vezi că cere 351 și tu ai dat 600 pata, nebunule. Ia, intră în ăsta, nu. Să zici interior. O știu. E cam gol. Măcar e cu etaj. Pătaje, ce gol. Dăm, hai la mine ca să iau și fel de 0. Și mai am un hustler de la. Știi, da, Da. hustler. Păi nu m-am plimbat eu cu ea ieri. Ah, da, asta. Că mai am o da, dar nu m-am plimbat eu cu ea, da. Da. Ce-a făcut întreg asta? Eu nu prea mai am benzină, să nu prim la benzinărie. Și așa te-ai oprit? Da, bă, ăștia nu știe că eu, după când am luat banul ăla și mi-a luat totul, ăștia nu știe de el. Ce, ți-l cerut bani? Nu, mi-a zis dacă cumpăr casă, ce am zis că am mărut. Da, atunci te primezi la mine dacă vrei. Uite, bă, cât s-a meritat benzinăria aici. Da, bam. Dar casierul ăla s-a apucat acum, că nu știu. Păi, cred că s-a apucat de vreo 3 luni. Aha. Hai să facem DM pe polițiști. Da. Că la cât de mult stau eu pușcăria aia o să mă distrez. Bun Pionix, bă, eu măcar cred că o fi fost pe aproape când am scris. Și de la ai vândut tu Phoenix-ul tău? Nu, l-am luat din DS. Aha. Bine, aveam bani atunci. Da. Ce Ia, urcă urcă. parașut, tata? Mi-ai băgat hidraulice? Eu la asta Aha. e full drept.
Uite, admiralul ăsta e tot al meu. Știu. Nu e drăceaia care am vrut eu să o cumpăr. Da. Ia, hai să-l pun acolo lângă felț. Bulanjiule. Merțane. Merțan lângă Merțan. Bam, bam, bam. Ce le-ai pe ăla? Uita. Ia, dă-mi mie hotring-ul, că n-am mai condus de mult hotring. Al dracu, eu mi-au mașină să merg încet și tu ce-i hotring-ul, dar ești tare, mă. Hai, Și pe ăsta mă o să-i cal. ce mă dai pe ăla? Tot un Merțan. Da? 500 SL-ul, da. Ah, păi da, ăla și e felțul. Fac de bună. Păi eu am scris și eu în chat. De tot te facem. Băgăm o cursă, ce facem? Băi, nu știu că eu iau creșul ăla la curs. Ei mereu? Bă, nu știu, n-am mai încercat. În fine. Hai să bag eu un mare adă. Stai că eu trebuie să dăm și un mesaj. Bam, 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 bam. Mâine. Nu se Vezi că poate. se aud semnalele de la telefon. E prea aproape de telefon. Mai s-aude? Acum nu. Dracu. Nu a fost cățelul meu și cred că are semnal negativ. Oi, dracu. Suntem pe aici prin lăsă. Dăm un radar, rămâne fără permis. Cât ai la ora? Asta prin 167. 67 prinde. Da, 167. Ăsta felțărul prinde 165 acum am văzut. Nu felțărul ăsta. Euro. Bam, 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 bam. Frână trăivar. Mamă, m-a oprit față de ăla. Ia, stai să dau la anunț, dacă tot am venit aici. E singur. Ce vinzi? Jegul ăsta. Eu vând un apartament. Bam, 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 bam. Bram. Eu știu că eu nu aveam anunțul copy-paste. Anunțuri. Bă. Davide, Zi. te auzi nasul? Eu? Aha, Și acum? da. Eu n-am făcut nimic, cred că e de la net. Vezi campionul. Și acum? Da. N-am ce să iau. Bram, merge și asta. Că pe Sam văd că n-am deținut. Bam, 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 bam. O Pe să, la felțărul are interior, fain. o să mă dau cu ei aici. Că da, asta de curcum. Mă dau cu bicicletă. Au. No, bravo, mă. Ce-o fă... Scuze. El se urcă pe tine, dar scuze. Bă, atâta timp cât îmi dă...
Vezi când dai aici cu vreo 200 de dolari. Cred că mi-a dat și mie la fiecare. E normal că trebuie să am pinul, nu? Și bam. Gata, nu mai am pin. Ai acceptat? N-am pus timer la ăsta, așa că nu știu cât îl filma. În 20 de minute. Păi 20, 25, dar eu n-am timer. Ah. Și tot așa n-am filmat. Da? Păi cum, nu mă înțelegi sau cum? Ba da, dar te auzi încet. Ce să fac? Hai, ce facem? Habar n-am pus. Totul pe la cu Clover. Dar cât e fățărul în dâsul? Cât asta? 625. E ceva. E. Hai să-mi iau și asigurări dacă tot... Hai să mă ne plimbă. Ha. Ia-o tu primul. Mergeam eu aici. Mi s-a stricat mașina. Tutum. Pe aia n-ai hidraulice? Asta? Ba? Nu. Mie îmi place. De fiecare dată când pornesc mă se ridică. Că să mie îmi place că-ți mai... Ia-o tu primul. Și dacă ai hidraulice, ai mai lăsat în mașină? Că Da. și mi s-a procurat. Da. Ia, Am dat în piață. are admirat și poate joc de el. Nu mai am putere să urc. Dacă vând drăcia să-mi iau și eu unul, că îmi place modul după el. Da. Adică am avut pe kamikaze, dar s-a trezit Kelton după 18 zile să-mi șteargă ce aveam pe ăla. Da. Tum. Casia ăla nu mai vine. Habar n-am unde e casă. Baftă de lădă, le dau mesaj să vină la CNN-les. Case. Bam. Cream că e case cu buletul, vă mă și gândeam. Făceam dracu infart. Deci că urmează curva, bă. Ce ai făcut, man? Păi dacă dai în mine. Cum dracu am dat în tine, mă? Mamă, ce m-a Mi-e dat ți-ar ăla face. peste... Ce m-a dat ăla peste cap? Mergea pe contrasens și direct în botul meu. Păi ți-ar nu sunt. De... Și că voi sunteți proști. Ai auzit ce scris? Da. Hai la piață ăla. Uite, iar te uzi nașpa. Da. Uite, pe să l-a luat Gabori. Și acum tot așa mă aud, mai încet. Da. De atâta timp cu te auzi. Da. Dar să te uiți pe filmare. O să mă uit. Să vezi și cum te auzi, adică și să-l vezi și pe prostul ăla cine era pe contrasens. Mi-a apărut anunțul. Dar nu ce să mai apară. Era bicicleta asta, clar. O, ce te-am evitat, nebună. Acolo la secundă. Să mai bag un anunț dacă tot.
ăsta cu buletul, parcăm și noi două limuzine. Punem și noi 5,8. What the fuck? Gentleman. Bijuterii pe 4 roți. Mă sună omul ăsta. A, casă. Eu îmi dau mesaj. I-am zis că aici. Poți să vorbești, frate, unde, că am dat pe difuzor. Hălă. Hai, mă întreabă cât cer pe casă. Eu îmi iau un Sankin cu 2K kilometri. 840 de K. O bară să ne ală. Și se merită? Normal. Cu cât se dă un something? 850, 840, 860, dar are 2K kilometri. I'm a gentleman. Și unde e ăla? Ei something-ul de la el. După plajă. Văd că e și full-ul. Ai, bravo. Filmarea că de, că să fă. Cât mă? 22 ca bises, mă. Hai că am și încurcat-o, mamă. Mi-am încurcat-o, mamă. Bă, ești prost. Pun un 0 într-una. Să vezi cum îmi face imaginea acum. Nu știu de ce la 3. Ah, gata, și-a revenit. O durea capul o secundă. And a gentleman. Cred că poate fac aici o afacere cu case. Case. Și că hai că casă să. Case. Bam, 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 ham, bam, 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 bam. Te dracu. Ce-i D2, mă? Casă. Apartament. Al tău? Da. Uite că eu nu pot să sar asta, gata. Și că rentare are? Nu cred. Și că atunci lasă, acum s-a răzgândit. Bravo lui, bravo! Hai la CNN. Ha! Ana gentleman. E și full tuning. Ce să mai vrei de la el? Vrei un cycling? Câți kilometri ziceai? 1,7. Puțin. Yep. Dai bă și pe ăla de lângă benzinăria de la ferma. Ce? Du-te și pe ăla de lângă benzinăria de lângă fermă. De lângă job. Că a făcut boom. Bă, nu stai că am postat deja anunț. Aha. De cât să filmezi? Habar n-am. Eu pun a doua. Tine bam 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 bam.
I'm a gentleman. Du-te bă după al. Ai pus? Da, am pus să dă. Am aici? Eu? Noi. Păi nu știu, tu te duci după casă și apoi mă uit cât Păi am nu mai filmat. vrea. Nu mai vrea. Nu mai vrea să te duci după el? Azi, nu o să. Și că trage pe dreapta, dar nu l-am folosit. E, nu, l-ai folosit. Am fost surprins cu farurile stinse. În parcare? Nu știu, stai că zic. Sau poate când am venit, dar nu le aveam stinse. Și că e motorul pornit. Păi și ce dacă e pornit? Să se încălzească. Păi și care e problema? E în parcare. Stai că îi accept. Dacă eu vorbesc, să văd dacă are voie așa. Să mă duc după casă și să le iau? Da. Hai că mă duc acum, dar trimite SMS să știe că vin. I-am zis că vii tu după el. Bun, hai. Hai, eu fug să-mi iau un pachet țigări până de afară de aici, nu te gândi că mă uit la magazin și las filmarea așa. Da, hai, oprim filmarea aici, cum s-ar zice, că noi filmăm alta, să avem pe mai multe zile. Așa. Nu uitați să lăsați un like, să vă abonați, să dați videoclipul și mai departe, să lăsați comentarii și până data viitoare vă salut. David, nu știu pe unde a dispărut. Uite-l pe aici cu Casi. Ce să vă zic? O zi bună, la revedere, bam bam.